Au uitat de telefoane mobile și s-au distrat pe cinste. Vorbim despre copiii care au ales ca destinație de vacanță lacul Pintea din satul Mare. Acolo cei mici, sub îndrumarea profesorilor, au învățat să se dea cu caiacul, dar și să socializeze fără ajutorul gadgeturilor. Foarte bine. Întreaga activitate s-a desfășurat în hohote de râsete. Tabăra de vară din satul Mare și-a deschis porțile pentru copiii care vor să combine sportul pe apă cu distracția. Activitățile principale sunt notul și caiacul. Avem și alte activități pe uscat cu ei, cum ar fi fotbal, jocuri de echipă, de coordonare. Părinții pot alege pentru micuți o excursie de o zi, dar și tabere săptămânale, unde activitățile pot deveni din ce în ce mai interesante. Cățărări, îi ducem pe trasee montane, dormit în corturi, foc de tabără. Iar regula taberei este pe cât de ciudată, pe atât de interesantă, fără telefoane mobile. Să obișnuim cu natura, cu jocurile în natură, cu socializarea, în orice alte medii decât pe telefon. Cei mici au gustat din plin experiența înnotului. Iar lecția de bază, când vine vorba de vâslit, a fost atent memorată. În spate, dăm invers în apă și ne întoarcem în spate. Ați înțeles? Da! Hai să încercăm pe apă. Cei mici au înțeles cât de benefic este sportul, dar și importanța socializării fără ajutorul internetului. Îmi place foarte mult pentru că îți pui mâinile în mișcare și poți fac un sport și pe apă în care să plutesc. Îți lipsește telefonul, tableta? Nu, deloc. Aici nu mă plictisesc niciodată. Este foarte frumos, atmosfera este minunată și toți profesorii de aici, instructorii, sunt niște oameni care multă căldură în suflet. O zi de distracție. Mai dă-mi unul! Aici, pitică! Trece-i! Hai! Mă las și pe ăsta! Pregătiți? 3, 2, 1 și... La unii să fac locul ăsta! Fiecare să... 1